Bună, sunt Andreea și vă spun și astăzi că oriunde ne-am afla și oriunde v-ați afla, ne vom face practica zilnică. Tema mea de astăzi era nu judeca nimic din ceea ce se petrece. Și provocarea era ca 30 de minute să stau în liniște. Și care liniște? Că liniștea exterioară era un deziderat nu greu de atins. Ar fi semnat o rezistență din partea mea. Oricât am căutat, chiar nu era niciun petic de pământ în acest spațiu în care să fie liniște exterioară. Și vă mărturisesc că am găsit acea liniște nu în spatele unor pereți, nu într-o cameră antifonată, nu în spatele unor bariere pe care le-am pus între mine și ceilalți, lume, ci exact între oameni, mulți oameni în jurul meu, cu foarte mulți decibeli. Și am tapotat. Pur și simplu am presat punctele de tapotare, punctele din EFT, care înseamnă punctul karate, între sprâncene, coada ochiului, sub ochi, sub nas, bărbie, claviculă, sub braț, sub sâni, vârful capului și încheietura mâinii, pe care dacă vă arăt o să vibreze iarăși telefonul. Și s-a făcut liniște. Am redus practic sonorul exterior și am crescut liniștea. Și mi-am auzit toate gândurile mele care făceau loc șoptitorului: nu poți, e greu, renunță, nu aici, mai încolo, mai târziu, mai pe seară, mai pe dimineață. Așteaptă până ajungi la mașină, așteaptă până se termină tot, așteaptă până ajungi acasă. Și mi-am adus aminte. E ora 9 și eu am treabă. Și e treaba mea. Și e alegerea mea. Și e viața mea. Și e bucuria mea. Și nimeni nu are cum să trăiască viața mea și bucuria mea în locul meu. Ceea ce vă doresc și vouă. Tapotați cu încredere oriunde v-ați afla. Reduceți sonorul exterior printr-o simplă tapotare. Punctul karate, între sprâncene, coada ochiului, sub ochi, sub nas, bărbie, claviculă, sub braț, sub sâni, vârful capului. Tapotare plăcută și vară frumoasă în continuare!